Citim pentru început un verset din Epistola Sfântului Apostol Pavel către Romani, capitolul 13, versetul 7. Romani 13, versetul 7, pagina 1107 în Sfânta Scriptură, cuvântul Domnului spune așa: dați tuturor ce sunteți datori să dați. Cui datorați birul, dați-i birul. Cui datorați vama, dați-i vama. Cui datorați frica, dați-i frica. Cui datorați cinstea, dați-i cinstea. Amin. Vă invit respectuos să vă reașezați. Am intitulat mesajul în seara aceasta: cum să mă relaționez, căutând să răspund cu ajutorul Domnului la această întrebare și căutând să aduc învățătură după voia lui Dumnezeu, ținând cont de faptul că această întrebare e foarte importantă și aici cădem la examen de atâtea ori. Cea mai mare parte din viața noastră se desfășoară în jurul relațiilor. Ne relaționăm la cei din jur în funcție de poziția noastră și poziția lor. Cu frații din biserică te porți, zicem noi, ca cu frații din biserică. Pace, frate, Domnul să te binecuvânteze, mă bucur să te văd. Nu? Sunt expresii folosite destul de des, mă gândesc. Când venim la casa Domnului, ne întâlnim pe hol, când se termină slujba: pace, frate, cum mai ești? Cum ți-e familia? Cum ți-e viața? Cum ți-e copiii? Am auzit că nu te simți prea bine, am auzit că ai problemă cu un copil sau ai problemă la serviciu sau ai problemă la business. Ce mai faci? Cum te descurci? Cum mai ești? Cu frații din biserică te relaționezi cum e normal, cu frații din biserică. Cu unul care păcătuiește din biserică, ești foarte atent cum abordezi problema, dar o discuți ca și cu un copil al lui Dumnezeu. Poți chiar să-l cerți, să fii mai aspru, să-l iai de urechi, zicem noi: mă, frate, dar nu m-am așteptat de la tine să vorbești așa sau să te porți așa sau să te comporți în felul acesta. De ce? Pentru că e un frate din biserică și îți permiți să te apropii de el și să-ți împărtășești opinia și părerea cu privire la căderea lui și cauți să-l recuperezi. Cu un coleg de muncă homosexual, nu te porți ca și cu un frate din biserică de care afli că trăiește în păcatul acesta. E o diferență. E o diferență. Nu te porți cu el nici măcar ca cu un frate din biserică, ci coleg de servici. Păi ce faci când auzi că lucrezi vis-a-vis, ușă în ușă sau la același desk sau la același nivel sau foarte aproape, cu unul care trăiește într-un păcat pe care Biblia îl condamnă într-un mod foarte clar? Nu te porți cu el ca un frate din biserică, dar nici nu îl duci la judecată, nici nu îl bați, nu? Nici nu scoți pistolul, nici nu îi spui că închisoarea e a lui. Te porți cu el într-un mod civilizat, te porți cu el într-un mod respectos, te porți foarte atent, chiar dacă nu-ți place. Pe mine Dumnezeu mă pune la test când mă duc la restaurant să mănânc. Nu știu, dar tare des mi se întâmplă că vine unul sau una, nu știu ce îi. Ori e una care vrea să fie unul, ori e unul care vrea să fie una. Nu știu exact ce e. Tare des mi se întâmplă. Și stau și mă gândesc: Doamne, dar ce ai cu mine, Doamne?
Mă pune Domnul la încercare. Să vadă dacă știu să fiu respectos, dacă știu să fiu politicos. Fraților, permiteți-mi să vă spun, trebuie să depun mare efort. Mare efort. Dacă n-aș fi pocăit, nu m-aș purta așa. Nu m-aș purta așa dacă n-aș fi pocăit. Dar trebuie să mă port pentru că sunt un copil al Domnului. Și cu un om care trăiește într-un păcat pe care nu-l pot suporta, nu-l pot accepta păcatul în sine, trebuie să mă port cu el ca și cum se poartă Dumnezeu cu el. Dumnezeu în care milă, are îndurare, are har. Trebuie să-i zâmbesc, trebuie să-i spun și îți mulțumesc, auzi. Trebuie să-i mulțumesc. Thank you for the service. La tip, acolo, la ciubuc, nu știu, s-ar putea uneori să-l penalizez pentru asta, alteori să nu. Nu pot să spun exact. S-ar putea să mă afecteze chestia asta. Dar, fraților, lumea fără Dumnezeu, care nu-L cunoaște pe Hristos, are nevoie de oameni care să se poarte cu ei mai bine decât să poartă ateii. Că un ateu, un om necredincios, un păgân, știe să se poarte frumos cu oamenii aceștia. Și noi trebuie să ne purtăm frumos, chiar dacă condamnăm păcatul. Cum te comporți cu angajații de la business, dacă ai o afacere și ai angajați? Nu? E foarte important să știi cum să te relaționezi. Dacă ești căsătorit cu soțul și soția, nu mă opresc la fiecare, că sunt multe detalii, putem face o predică din fiecare, doar vreau să le menționez. Cu soțul și soția te porți într-un anumit fel. Amen, dacă ești bărbat, cu soția ta te porți într-un anumit fel, că e soția ta, dar cu alte femei te comporți total diferit. Așa-i? Dacă ești femeie căsătorită cu soțul tău, te porți într-un anumit fel. Cu alți bărbați te porți total diferit. Vedeți cum se schimbă relația. Cu copii, dacă ești părinte și ai copii, cu copiii tăi te porți într-un fel, dar cu copiii vecinului poți să te porți ca și cu copiii tăi? Cu copiii celorlalți din adunare poți să te porți ca și cu copiii tăi? Păi dacă încerci să te porți ca și cu copiii tăi, vine părintele lui și spune: frate, stai cu minte. Sau vine vecinul: mă, nu-i copilul tău? Da, cu copilul tău ai dreptul, ai voie. Există un mod diferit de relaționare, dar ăștia nu-s copiii tăi. Dacă ești copil cu părinții, cu părinții te poți într-un anumit fel, pentru că-s părinții tăi. Cu alții străini te porți într-un alt fel. Și lista aceasta ar putea să continue. Și ne dăm seama și înțelegem că regulile aplicate în relații sunt dictate întotdeauna de poziția pe care o am în raport cu poziția persoanei la care mă relaționez. Schimbarea de poziție va schimba și modul în care mă raportez la persoana respectivă. De aceea trebuie să îmbrăcăm multe haine, să purtăm multe pălării. Cu un om trebuie să te porți într-un fel, cu altul trebuie să te porți în alt fel. Cum spune apostolul, dacă datorezi cuiva birul, păi îți faci datoria. Dacă datorezi taxa și vama, plătești taxa, nu poți să te duci la IRS și să spui: mă, fraților, dar tu ești membru cu mine în biserică, hai că noi ne înțelegem acum, nu fi chiar așa de exagerat, nu te du tu chiar după litera legii, că doar frați suntem. Nu interesează, ei nu discută de pe poziția aceasta. Cui datorezi taxa, îi dai taxa. Cui datorezi frica, trebuie să-i dai frica. Și frica prima e de Domnul, frica de Domnul, și apoi frica de părinte, apoi frica de șeful care te-a angajat, frica de autorități, frica de lege și așa mai departe. Schimbarea de poziție întotdeauna schimbă modul în care mă relaționez. Și aici
trebuie să fim extrem de atenți ca să schimbăm regulile și modul de relaționare după cum ni se schimbă poziția. Cum spuneam cu altă ocazie, una e să fii păstor de biserică și să aplici Scriptura în dreptul membrilor din biserică, pentru că Biblia și biserica îți dă autoritatea să faci lucrul acesta, și alta e să fii președinte de țară. Alta e să fii președinte de țară. Unii au așteptat de la Iohannis să se poarte ca un păstor. Dacă a fost ales de evanghelici, Iohannis se poarte ca și cum ar fi păstorul marii biserici care se cheamă România. Și nu lucrează așa. Acum evanghelicii și creștinii, noi l-am ales pe Trump. Și mulți poate așteaptă de la viitorul președinte Trump să poarte ca și cum ar fi păstorul Americii. Nu merge, că e o complexitate de lucru și de factori care determină modul în care trebuie să se comporte un anumit om, o anumită persoană într-o anumită poziție, și noi trebuie să ținem cont de lucrul acesta. Lucrul la care aș dori să atrag atenția în seara aceasta și în jurul căruia de fapt se rotește mesajul din seara aceasta și continui ceea ce fratele Danny Heller Jr. a scos în evidență așa de frumos, că tot despre relații a vorbit și el. Observați că, deși n-am vorbit unul cu celălalt, că nu vreau să influențez în genul acesta și să regizăm și să pregătim, îmi place să văd cum Dumnezeu călăuzește oamenii. Dumnezeu l-a călăuzit să vorbească despre gelozie, despre relația între Abel și Cain. Și cum această relație până la urmă s-a încheiat cu moartea, cum s-a distrus, a degenerat datorită geloziei, și ce pacoste, ce pedeapsă, ce blestem, ce păcat grozav este gelozia, păcatul care știrbește relații, care rupe relații. Când e vorba de relaționare și noi vrând nevrând trebuie să ne relaționăm unii la alții, aici, în biserică, afară, pe stradă, cu colegii, cu vecinii, cu oamenii la magazin cu care ne întâlnim, la business, la școală, în fiecare zi ne ciocnim de cineva, de o altă relație, și e multă suferință în lumea aceasta din cauza relațiilor șubrede sau betege sau relațiilor greșite sau modul în care oamenii caută să se relaționeze. E multă suferință în lumea aceasta și aș dori să atrag atenția asupra cuvântului lui Dumnezeu și să învățăm de la Dumnezeu, să vedem cum știe Dumnezeu să se relaționeze cu noi oamenii și cum procedează Dumnezeu, și să vedem că Dumnezeu însuși, în mod individual, se ocupă de fiecare după nevoia Lui. Apostolul Pavel, Efeseni 5:1, ne îndeamnă și ne cheamă să urmăm dar pilda lui Dumnezeu ca niște copii prea iubiți. Adică să căutăm să-L copiem pe Dumnezeu, să căutăm să ne asemănăm cu Dumnezeu. Când corul de fete cântă, de exemplu, dar și când băieții cântă, dar e un pic mai greu, când corul de fete cântă aici și vine camera și începe să ia imagini mai de aproape, ne uităm așa cu atenție la mulțimea fetelor și roțile încep să se învârtească. Oare cine e fata asta? Asta cu e? Asta cine e? Oare de unde a venit? Oare de mult aici? Nu? În mod... involuntar chiar, de la sine, încep să te gândești dacă o cunoști, dacă e nouă, dacă nu e nouă. Am dreptate când spun că aproximativ 75% din fete de acolo le cunoaștem pentru că le cunoaștem părinții sau bunicii. Așa-i? Sau numai mie mi se pare așa? Mie mi se pare că copiii seamănă cu părinții sau cu bunicii. Așa mi se pare mie. Și cred că așa mi se pare și dumneavoastră. Când te uiți la copil, nu știi cum îl cheamă, nu l-ai mai văzut, a, ăsta seamănă, precis, e de-a lucutare. Și poate stai și îl întrebi și îți dai seama că nu e de-a lucutare, că e nepot, e soră sau frate. A, același neam. Copiii seamănă cu neamul din care se trag, seamănă cu părinții și cu bunicii. Dumnezeu vrea să ne asemănăm cu El. Dumnezeu vrea să ne asemănăm cu El. După chipul Lui să fim dăltuiți în fiecare zi. Și acum haideți să ne oprim
N-am să zăbovesc mult, că doar vreau să menționez și să scot în evidență atot înțelepciunea lui Dumnezeu și măreția modului în care Dumnezeu se relaționează și modul în care El interacționează și modul în care El intervine. În primul rând, doresc să scot în evidență faptul că El, Domnul, cu fiul risipitor se poartă ca un tată iubitor. Cu fiul risipitor, Dumnezeu se poartă ca un tată iubitor. În Luca, în capitolul 15, avem pilda fiului risipitor. Un tată și doi fii, amândoi crescuți în aceeași casă, în același anturaj, aceiași părinți, aceleași reguli, aceleași condiții. Uneori ne punem întrebarea ca și părinți, dacă avem un copil din 5 sau unul din 10 sau doi din 12 care-s mai răsleți, care-s împotrivitori, care-s mai rebeli, care-s mai încăpățânați. Îți pui întrebarea, zici, mă, da, voi unde ați crescut? Voi unde ați crescut de ați ieșit așa? Uneori chiar părinții își pun întrebarea asta că nu-și înțeleg proprii copii. Unde ai crescut? Că eu am crezut că ai crescut aici în casă, ai mâncat la masa asta, ai respirat aerul acesta, te-ai bucurat de aceleași privilegii. Dar e posibil, fraților, e posibil într-o familie din 2-1 să fie rebel. Să fie rebel și să se ridice împotriva casei și a familiei. Și iată-l pe fiul risipitor care pleacă de acasă cu buzunarele pline. Pline nu pentru că merita să-i fie pline. Tata putea să-i spună, băiete, du-te unde vrei și când ți-o fi greu, vin-o înapoi. Averea ți-o dau după ce mor eu. Deocamdată e a mea, tu n-ai nimic. Ce ai muncit, ce ai făcut tu? Dar tatăl i-a încredințat averea ca să vadă el cât e de deștept, să vadă el cât e de priceput, să vadă el ce poate realiza. Pe cine l-a durut cel mai mult când a plecat băiatul de acasă? Pe cine l-a durut? Pe tată. Cine a plâns pentru băiatul plecat? Tata. Când auzi de un copil rătăcit, când auzi de un copil că a căzut în patima drogurilor, când auzi de un copil care nu se mai întoarce acasă, crezi că doare pe cineva, crezi că plânge cineva, crezi că sufere cineva. Și întrebarea se pune, pe tine te doare dacă ești frate, dacă ești frate în Hristos, dacă ești copil al lui Dumnezeu, dacă suntem biserică, trupul lui Hristos, ne doare? Simțim când auzim de un copil rătăcit, rostim o rugăciune, oferim un sfat, dăm un telefon sau să trimitem un text la persoana respectivă. Te-am văzut sau am auzit că nu mai vii la biserică sau nu știu ce s-a întâmplat cu tine, să știi că mă rog pentru tine. Primul care suferă e tata. Tata și mama, aici îi punem împreună. Tata stătea și aștepta ziua în care să se întoarcă copilul. L-a văzut de la depărtare. Cred că avea obiceiul să iasă undeva, să aibă o privire așa de ansamblu asupra drumului de întoarcere. Și când băiatul, fiul risipitor, s-a întors acasă, primul care s-a bucurat a fost tata. Fratele lui n-a înțeles ce se petrece acolo, a fost morocănos, nemulțumit, că n-a priceput. Și n-a înțeles dragostea tatălui. Dar tatăl l-a primit cu toată dragostea și în toate drepturile. Noi toți am spune, dar nu a meritat. Noi am spune arături de fiul celălalt cu minte. Tată, dar nu merită, dar nu-i drept. Da, nu merită și nu-i drept. Dar copilul ăsta a fost mort și acum a înviat. Cum să nu mă bucur? A fost mort și a înviat. Din punct de vedere spiritual, un om care trăiește departe de fața lui Dumnezeu, un om care se complace în păcat, e mort. Și când se întoarce la Dumnezeu, el învie.
pune din nou Dumnezeu viață în el și bucurie, e sărbătoare în ceruri. Cum să nu se bucure tata lui pământesc? Și dacă n-are tată, cum să nu se bucure biserica și poporul lui Dumnezeu? Popor al lui Dumnezeu, oamenii ai lui Dumnezeu. Să continuăm să ne rugăm pentru cei pierduți și să continuăm să ne bucurăm de întoarcerea oricărui suflet căzut. Dumnezeu să mai mântuiască românii din Arizona. Dumnezeu să mai mântuiască din copiii care au plecat de acasă. Cu fiul risipitor, el, Dumnezeu, se poartă ca un tată iubitor. Îi primește cu brațele deschise. Cu femeia păcătoasă, el, Domnul Hristos, se poartă cu o milă iertătoare. În Ioan capitolul 8 avem un caz în Scriptură, o experiență, o poveste adevărată și frumoasă și tulburătoare în același timp, ceva deosebit, ceva unic, ceva la care dacă începi să citești nu știi la ce să te aștepți. Nu poți să-ți dai seama de deznodământul poveștii până nu ești gata cu ea. Pentru că o femeie este prinsă în păcatul preacurviei. Există martori. Există martori oculari care au prins-o când săvârșea această nelegiuire. Au luat-o și au adus-o în fața Domnului. Soarta ei era pecetluită. Pe vremea aceea poporul știa, evreii știau. Dacă o persoană e prinsă și sunt martori într-un astfel de păcat, e adusă într-un anumit loc și împroșcat sau împroșcată cu pietre, soarta ei era pecetluită. Nu era loc de ieșire. Nu era posibilitate de salvare. Nu s-a mai întâmplat niciodată în istoria lui Israel până atunci. Toate persoanele care au fost prinse într-un astfel de păcat au fost împroșcate cu pietre. Nu cred că se întâmpla des. Poate că se întâmpla o dată pe an într-o localitate, o dată la 2 ani, poate o dată într-o generație se întâmpla într-un sat. Dar din când în când se întâmpla și toată lumea știa care va fi rezultatul. Dacă un om a păcătuit în felul acesta, dacă sunt martori, va fi omorât, împroșcat cu pietre. Nu trebuie mare tribunal, nu trebuie să vină avocații. Ei, sistemul juridic e mult mai complicat. Nu trebuie să angajezi avocați, nu trebuie să vină apărarea. A săvârșit păcatul, sunt martori. Condamnare la moarte garantată. N-avem de unde știe exact ce trecea prin inima femeii. Femeia știa că e vinovată. Știa că a păcătuit și știa că o așteaptă moartea. Și știa că nu există soluție de ieșire. Nu există o astfel de posibilitate. Și i-a dus în fața Domnului Iisus, un învățător tânăr, nou, apărut din Nazaret. Este adus în fața lui și oamenii mai luminați îl ispitesc, dar îi pun și întrebarea. Dar în limba engleză spunem a loaded question, o întrebare încărcată. Femeia aceasta a fost prinsă în timp ce săvârșea păcatul. Moise spune clar în lege că trebuie omorâtă, împroșcată cu pietre. Tu ce zici? Tu ce părere ai? Și cel care a venit să împlinească legea, și cel care a împlinit legea, și cel care era de acord cu legea, ce putea să spună? Ce cuvinte ca să salveze situația și de unde? Dar iată că el are soluție. El are soluție. Nu se ocupă nici de Moise, nici de lege. Nu se ocupă nici de femeie, ci se ocupă de ei. Primul care e fără păcat dintre voi, să ia piatra și să dea în ea. Legea e bună, Moise a zis bine, femeia a păcătuit,
acum e rândul vostru să aplicați legea. Primul care e fără păcat să ia piatra și să dea în ea. Aplicați legea. Dar să înceapă cu ăla care e fără păcat. Înțelepciune, îndurare, milă, har, iertare, toate într-un singur pachet, în persoana Domnului Iisus Hristos. Și Scriptura ne spune că fiecare o pleca pe rând. Fiecare o sta și o gândit, măi, eu mi-am mințit soția, mă, Dumnezeu știe, măi, eu nu-s fără păcat, nu pot să fac treaba asta. Celălalt, măi, eu l-am păcălit pe vecinul meu, că evreii sunt experți la chestia asta. Ei cu legea păcălesc și fură și înșală. Sper că nu se sufere evrei, că nici românii nu-s mai prejos, nici americanii nu se lasă la el, nici mexicanii, nici alte națiuni. Toți îi copiem, dar acum e cazul lor. Fiecare în conștiința lui, mustrat de faptele lui, mă-s vinovat. De ce să mă pedepsească pe mine Dumnezeu? Și eu-s vinovat. Și-au dispărut toți. Au dispărut toți. Cine a rămas? Cine a rămas să dea cu piatră? Singurul nevinovat. Singurul nevinovat a rămas să dea cu piatră. Avea dreptul. Avea. Pentru că era fără păcat, era nevinovat. El avea dreptul să lovească cu piatra în femeie. A rămas singur. Femeie, unde sunt părâșii tăi? Nu știu, Doamne. Toți au plecat. Dacă toți au plecat, nici eu nu te osândesc. Am dreptul să te osândesc. Du-te, dar să nu mai păcătuiești. Frați și surori, cu omul căzut în păcat, Dumnezeu arată milă. În situații în care oricine ar spune că nu se mai poate face nimic, n-a mai fost un caz din ăsta în istorie până la Domnul Iisus Hristos, dar El l-a putut salva, El a găsit soluție. Pentru femeia păcătoasă, El se poartă cu o milă iertătoare și mulțumim Lui pentru că cu astfel de milă s-a purtat și față de noi. Pentru slăbănogul de 38 de ani, El este medicul cel mare. Tot în Evanghelia după Ioan, în capitolul 5, găsim prin cuvântul Domnului că la poarta oilor era o scăldătoare numită Betesda, cu 5 pridvoare. Și acolo Dumnezeu din când în când făcea o minune. Trimitea din ceruri un înger ca să miște apa. Și când apa se mișca, primul care intra în scăldătoare era vindecat. Dar nu știm dacă această mișcare a apei avea loc o dată pe săptămână, o dată pe lună sau o dată pe an. Ce știm că erau acolo mulțime de bolnavi, se călcau unii pe alții în picioare. Fiecare aștepta momentul tulburării apei și să sară primul în apă. Cineva a dus pe un slăbănou care nu putea să se miște și l-a așezat lângă apă, mă gândesc la oarecare distanță cu rogojina lui. N-avea prieten care să rămână cu el. Păi cine rămâne cu el? Cine rămâne cu el? Dacă eu vreau să rămân cu el, îl întreb cât să stau aici. Și ce spune slăbănogul? Păi nu știu, habar n-am când să tulbur apa. Dar eu nu pot să ajung la apă dacă nu stai lângă mine. Ajută-mă. Păi da, uite că sunt alții care stau înșezut cu picioarele în apă. Sunt alții care stau acolo și așteaptă pe poziție să arunce în apă. Cât trebuie să stau aici? Păi nu știu, o săptămână, două, trei, o lună, două, trei. Cine stă așa? Dacă ar fi o zi sau două sau o săptămână, s-ar găsi cineva. Și slăbănogul stătea singur. Nu știu câtă vreme a stat acolo și câți oameni a văzut vindecați după ce se tulbura apa. Dar ce era clar e că omul ăsta n-avea pe nimeni. Și privea la apă și privea la vindecarea altora și se gândea, eu n-o să am niciodată șansa. Chiar dacă-s vindecați toți și rămân numai eu singur aici, nu-i nimeni cine să mă arunce în scăldătoare. Eu tot neputincios rămân. Până în ziua în care a trecut pe lângă el Fiul lui Dumnezeu.
care a venit în mod special să caute și să mântuiască ce era pierdut, care a făcut o vizită specială, n-a venit întâmplător pe acolo. N-a venit că n-avea un alt loc unde să meargă. N-a venit că era plictisit și era boring viața lui și a zis, mă mai duc să văd ce se întâmplă pe lângă scăldătoare. A venit ca mesager al lui Dumnezeu și al puterii lui Dumnezeu. A venit ca medic și s-a oprit la scăldătoare lângă cel care n-avea pe nimeni. Și după scurtă conversație cu el, i-a poruncit slăbănogului să se ridice, să-și ia patul și să se ducă acasă. Pentru cel slăbănog, el, Domnul, este medicul cel mare. Nu știu care e starea ta în seara aceasta. Nu știu dacă ești un fiu risipitor, dacă ești o femeie sau un bărbat păcătos, dacă ești un slăbănog sau neputincios din punct de vedere trupesc, cu o boală. Poate că este cineva care nu vrea să se pocăiască. Asta e singurul punct trist sau negativ. Dar negativitatea acestui punct e determinată de persoana care nu vrea să răspundă. Știți cum se poartă Dumnezeu cu omul care nu vrea să se pocăiască? Se poartă ca un drept judecător. Se poartă ca un drept judecător. Dacă vreți să citim Romani capitolul 2, versetul 5, cuvântul spune așa: dar cu împietrirea inimii tale care nu vrea să se pocăiască, îți aduni o comoară de mânie pentru ziua mâniei și a arătării dreptei judecăți a lui Dumnezeu, care va răsplăti fiecăruia după faptele lui. În Scriptură, veste tristă este doar pentru cel care nu vrea să se pocăiască. Pentru cel care nu vrea să se pocăiască avem vești triste. Dumnezeu va fi un drept judecător care va răsplăti după faptele și meritele și păcatele lui. Niciunul din locul acesta n-am avea acces la Dumnezeu dacă Dumnezeu ne-ar judeca drept după faptele și păcatele noastre. Diferența între cel care se pocăiește și cel care nu vrea să se pocăiască e că cel care se pocăiește spune: Doamne, îți vinovat, te rog iartă-mă, nu vreau să ajung la judecată. Dacă ajung la judecată, sunt și eu pedepsit, merit moartea. Dar am aflat că în Domnul Iisus Hristos există salvare. Am aflat că dacă cred în El, pot să fiu iertat și mântuit și să scap de povara de păcate. Asta e diferența. Un om care se pocăiește, îi pare rău de păcatul lui, se lasă de păcatul lui, se întoarce înspre Dumnezeu și îi slujește lui Dumnezeu. Iar celălalt nu vrea să se pocăiască. Și pentru cel care nu vrea să se pocăiască, Dumnezeu într-o zi va fi un drept judecător. Eu nu vreau să ajung la judecat. Eu am decis la vârsta de 18 ani, nu vreau să ajung la judecat. E vai de mine dacă ajung la judecata aceea. Eu merg la judecata din urmă cu 2000 de ani, când Dumnezeu a judecat păcatele omenirii în persoana Domnului Hristos și le-a pedepsit. Și l-a pedepsit pe El pentru păcatul meu. Pedeapsa care ne dă nouă pace a căzut peste El. Binecuvântat să fie numele Lui. În seara aceasta sper că nu-i nimeni aici care nu vrea să se întoarcă cu inima spre Dumnezeu. Că pentru cel care nu vrea să se întoarcă, El este un drept judecător. Pentru orice suflet care dorește învățătură, El e marele învățător. Matei capitolul 7 cu versetul 29 ne spune cuvântul Domnului că El îi învăța nu cum învăța cărturarii și farisei. Ei învăța ca unul care are putere. Învățătura lui avea origine divină. Cuvântul lui avea putere. Noi am ales prin harul lui Dumnezeu din tinerețe să fim învățați de El.
Lumea e flămândă după învățătură. Lumea e flămândă după informații. Omul vrea să învețe cât mai mult. Dar cât poate să acumuleze un om într-o viață? Cât poate să acumuleze într-o viață? Știu că sunt oameni foarte învățați în lumea noastră, dar și ei cunosc foarte, foarte puțin. Foarte puțin. Există un infinit de cunoștințe și noi suntem limitați. Dar îți binecuvântați oamenii care se opresc din goana și alergarea lor după învățătură și se opresc în dreptul Domnului Hristos și spun: Doamne, de la Tine vreau să învăț. El este marele învățător pentru cel care e flămând după învățătură. Poți să înveți în domeniul profesional. Dacă vrei să fii contabil, probabil că în domeniul respectiv există oameni cu renume de specialitate de la care vrei să înveți. Dacă vrei să înveți medicină, probabil că în domeniul în care vrei să te pregătești sunt oameni de excepție de la care ai ceva de învățat și vrei să înveți de la ei. Dacă vrei să fii mecanic auto, probabil că sunt experți în domeniul de la care vrei să înveți. Dar dacă vrei să înveți voia lui Dumnezeu, dacă vrei să înveți despre viața veșnică, dacă vrei să înveți despre lucrurile care într-adevăr au valoare, oprește-te la persoana Domnului Iisus Hristos, te invit. Învață de la El. Oprește-te în dreptul Scripturii. Învață de la Dumnezeu. El este marele învățător. Până și ateii recunosc că persoana Domnului Iisus Hristos a existat din punct de vedere fizic și istoric în lumea noastră. Și ateii recunosc că o persoană cu numele Iisus, Iesua, cel care a devenit Hristos pentru creștini, a existat în istorie, în ținutul Palestinei, în urmă cu aproape 2000 de ani. Până și ateii recunosc că El a fost un învățător înțelept, deosebit. Ai de la cine învăța? Dacă vrei să găsești răspuns la întrebarea cine sunt? Cine sunt eu? De unde vin? Unde mă duc? Este viață după moarte? Ne dăm seama că astea sunt cele mai importante, cele mai substanțiale întrebări ale vieții? Și nimeni nu are răspuns la aceste întrebări decât Domnul Iisus Hristos prin Scriptură. Pentru cel care dorește învățătură, trebuie să se oprească asupra cuvintelor Lui. Iubiți frați și surori, chiar și problema creștinilor e că nu se mai lasă inspirați de Dumnezeul lor. Stau prea mult în fața internetului, stau prea mult în fața televizorului, prea mult urmăresc CNN și Fox News, prea mult urmăresc Hollywood-ul, social media. Prea puțin sunt cei care sunt flămânzi după învățătura Domnului Hristos. Oameni care să spună: Doamne, Tu ce părere ai? Vreau să învăț de la Tine. Lasă-te să ne lăsăm învățați de Fiul lui Dumnezeu, de cuvântul Lui. Oricine ai fi, oricine ai fi, de la cel mai simplu om până la cel mai învățat om. Dacă vrei să primești cu adevărat învățătură și dacă vreau să primesc învățătură și dacă vreau să fiu înțelept din perspectiva lui Dumnezeu, trebuie să mă tem de El și să învăț de la El. Pentru orice suflet doritor de învățătură, pentru orice minte flămândă după cunoștință, dar cunoștință care să aibă valoare, cunoștință care să schimbe viața, cunoștință care să schimbe viitorul, care să schimbe destinul, care să schimbe veșnicia, această cunoștință se găsește în persoana Domnului Iisus Hristos și în cuvintele sfinte așezate pe paginile Scripturii. Dumnezeu să ne ajute pe toți dintre noi să facem din El marele nostru învățător. El este Tatăl care primește pe Fiul risipitor. Pentru toți fiii risipitori care mă ascultă, vreau să-i asigur în seara aceasta că Dumnezeu, Tatăl, vă așteaptă
și vă așteaptă cu brațele deschise. Pentru femeia păcătoasă, sau spune persoana păcătoasă, El încă mai împarte milă și iartă. Pentru cel bolnav, El încă este medicul cel mare. Pentru omul care nu vrea să se pocăiască, El va fi un drept judecător și n-am vrea nimeni să ajungă acolo. Și pentru orice suflet doritor de învățătură, El este marele învățător. Ce nevoie ai în seara aceasta? Ce dorință ai în seara aceasta? Dumnezeu să se oprească în dreptul tău și să o satisfacă. El are răspuns pentru întrebările vieții.